așa. După cum se poate vedea în spate, avem niște montagne rusuri. Păi unde sunt? Păi sunt în Germania, la Europa Park. Astăzi o să facem un vlog despre acest parc și să vedem ce activități poți face aici, cât de scump e și efectiv toate lucrurile pe care le ai incluse în prețul de 63 de euro. 67 de euro. Bun, deci cam aici o să fie intrarea. Am trecut de zona de etichete din spate și haideți să vedem ce o să fie. Prima atracție turistică. A doua atracție turistică. Mamă, ce tare e ăsta! Cra! Dar nu se numește Europa Park ca să fie în engleză, de ce e în germană? S-o speria copiii. Ia! I-o scuipat, s-o pișat pe ei. Asta o să fie Casa Groazei. Am vrut să-mi bag capul acolo, dar nu mere. Exact așa sunt influencerii din România. Asta e fața lor, dar asta e fața lor adevărată. Aici se vadă foarte rău că nu este lumină. Dar l-am găsit pe Jack Sparrow. Pe acolo, pe Jack Sparrow. Spune-mi tu mie, ce înfricoșător la domnul ăsta de aici? Absolut nimic, ea are un ochi cium. Pare că mergem cu caruselul.
Și strategia cea mai șmecheră e exact când ieși din fiecare carusel și din fiecare atracție, te bagă direct într-un magazin de suveniruri, ca să te facă cumva să cumperi ceva. Ideea e că șmecher. Ia să zici că e din House of the Dragon. Foarte tare. Și o să zici că e din Solo Leveling. Da, tare. Bun, și am ajuns la o chestie foarte interesantă. O să ne urcăm până sus. Nu e neapărat un montaj rus sau ceva, ci efectiv e o chestie prin care poți vedea tot parcul de sus. El o să urce foarte încetul și o să se învârte așa ca să vezi tot parcul și o să fac o filmare de sus. Hai să mergem. Și acolo cred că se țin ceva evenimente, nu știu exact, dar o să mergem să vedem toate locurile posibile de aici. Oricum, cea mai tare o să fie, deci caruselul ăla de acolo, ISA 360, eu am și o să mi-l pun aici. Și o să filmez de la fiecare montaj rus cum mergem cu viteză, că nu am cum să țin telefonul așa, că 100% o să împice, că din câte am înțeles merge cu peste 100 de km pe oră. Dar ăla de acolo o să fie nebunia. Am intrat în această chestie și, opa, hai să ne punem jos, pune-te jos, pune-te jos. Se pare că noi suntem singurii care urcă, noi suntem singurii oameni. Deci am prins o zi la parcul ăsta în care nu e absolut nimeni. Acum am ajuns la un carusel care, din câte văd eu, merge cam cel mai tare de până acum. Ia uite, filmează acolo, uite, filmează. O să încerc să-mi pun camera aici ca să pun și o secvență de la cum se vede din perspectiva mea și sperăm că o să fie bine și că nu o să trepideze prea mult. Let's go!
Deci ca să vedeți cât de nebună sunt acum, eu vreau să mă dau pe un montai rus care efectiv are tot scheletul din lemn. Bă, nu-i din fier, e efectiv din lemn. Scrieți în comentarii dacă voi ați avea tupeu să vă dați pe așa ceva. Eu n-am, dar mă duc. Hai să mergem. O să mă cac pe mine. Ha? O să mă cac pe mine. Îmi place așa, așa încet, mereu. Shit. Acum să vezi tu. Cred că e cam rău să stai aici. Nu știu cum să mă țin. Îți se ține tot în cap imediat. Vreau să mă urc încă. Oh, băgat mea. Vezi că ne dă, vezi că ne dă, vezi că ne dă. Oh, shit! Hai de Hai de Ce fain a fost! L-am zis! Încă o dată, again! Ai, ai, ai. Mamă, ce fain a fost! Ai, nu mai pot. Nu am avut timp de respiro deloc. Nu trebuie să mai ne dă o dată? Nu știu. Again! Poate ne mai dă o dată. Da. Nu ne mai dă. Nu, e gata, e gata. La un moment dat am crezut că iese după asta. Așa ca și priveliști, în parcul ăsta, niște priveliști foarte șmechere. Vlogul în sine nu o să fie cu foarte multă poveste, pentru că nu prea ai ce povesti. Eu, în principiu, vreau să vă arăt doar locațiile de aici, caruselele și peisajele. Nu vreau să vorbesc foarte, foarte mult, dar totuși, uitați-vă acolo. Ei, băiatul, fir întins, băiatul! Drumul tare. Ține-ți capul.
Mamă, mă simt că dau la rație. Simt că dau la rație. Da? Dacă nu beau un pic de apă... Bun, și acum am făcut o pauză, am găsit aici un fel de mini-restaurant, dar e un fel de împinge tava mai mult. Am luat niște cartofi, e un meniu de cartofi cu pui și cu un suc, adică sunt două meniuri și am plătit 32 de euro. E destul de ok, ținând cont că e un par de distracții, dar e decent. Și cartofii chiar sunt buni, adică e ok. Nu știu puiul ăsta cum e, pare făcut. Zice că e la rotisor, deci dacă e pui la rotisor înseamnă că o să fie bun. Sper să nu ne facă frașcă tare. Da, ești în caută și mai în spate. Vezi că dă drumul. I have no spot to Deci eu de aici nu mai plec, aia ce-am găsit aici, eu uit pe oameni. Na. Hai că mai vine următorul. Hai băieților să vedeți mai ce vă aud eu aici. Nu pot să dau către cameraman. Acum ia că vine. 3, 2, 1. The next one. 3, 2, 1. Aici e o poveste. Ghiciți, lăsați în comentariu care credeți că e povestea. Puneți pe pauză și după aia intrăm să vedem. Lupule! Oh, bunicuțo! Dar ce ochi mari ai! Ca să te poți vedea mai bine! Dar bunicuțo! Ce dinți mari ai! Ca să te pot mânca mai bine!
Ia să vedem. Miroase? E cam mare. Mamă, ce fut picioarele. Ei, trezirea, domnul. Ah, bienvenue à vous. J'ai appris que vous veniez d'un autre pays pour me poser une question. Écoutez bien ma suggestion. Je m'appelle Docteur Je sais tout. Je suis une célébrité un peu partout. Des rois et empereurs vous ont précédé et des saints. Hello, doamna. Doamna. Doamna, deschide, doamna. Doamna. Nu vrea să deschidă. Brauche meinen Schönheitsstab. Doamna, deschide. Komm nur herein. Ce faci, fă? Bleib ein wenig bei Ce urâtă. Ai, ce răcoare. Not bad. Și cam acestea
acesta a fost vlogul de la Europa Park. Dacă vreți să veniți și voi aici, eu zic că e o experiență destul de faină. Aveți grijă la păr, că nu trebuie să vi-l faceți, că o să vi se strice la primul linghișpir pe care o să mergeți mai tare, adică la Montaie Rusuri. Vă rog frumos să dați un subscribe ca să vedeți când o să fie următorul vlog de travel. Ciao!